Ce e, puiule? Hai, mămica, ia vorbește. Haide, vorbește, puiul, vorbește. Ce, mămica, ia, mai zi, mai zi. Așa, iubirea mea, așa. Așa, mămica, așa, vorbește, vorbește, mămica, vorbește, haide. Vai, de unde t-o fi luat frecul, că e cald în casă? Hai, mămica, haide zi, haide zi, haide zi. Hai, puiu. Hai, Carinușa. Hai, Carinușa, mică, haide, mămica. Hai, mami. Hai, mai zi. Hai, mai zi, hai, vorbește cu mami tău. Hai, vorbește cu mami tău, hai, vorbește. Hai, mami. Mămica. Hai, mami, hai. Hai, puiule, hai, mămica, hai. Mami. Lunganule. Hai, Lunganu, hai, mami. Dă cu mânuțele acolo. Și vorbește, haide, vorbește cu mami. Vorbește cu mami, vorbește cu mami. Hai, iubirea mea, mai zi tu ceva acolo, haide. Vorbește, iubirea mea. Gata, mami, asta e tot? Asta e tot, da?